Cum ați primit vestea nominării pentru premiul Stregan? Am primit vestea nominalizării pentru premiul Stregan cu uimire, cred că e cuvântul cel mai bun, pentru simplu motiv că niciodată, și asta probabil fiindcă am început să scriu târziu proză față de versuri, nu mi-a intrat complet în cap că sunt prozator. Deci mă simt cumva outsider în acest domeniu. Ce înseamnă sertarul cu aplauze? Despre ce este vorba în cartea scrisă de dumneavoastră? Din câte știu, cu această carte ați fost aleasă pentru acest premiu. Sertarul cu aplauze este o carte despre România de dinainte de 89, o carte în care, într-o perioadă în care eram interzisă, mi-am propus să scriu fără ideea de a publica, nici nu puteam, dar chiar eu mă gândisem că e mai bine să nu public, pentru că în felul acesta mă simțeam mai liberă. Deci o carte despre care credeam că va fi o carte postumă, dar în care voiam să se cuprindă cât mai subtil cu putință ceea ce însemna la ora aceea România și românii. V-ați gândit vreodată să emigrați definitiv din România, cu toate problemele ce le-ați avut în timpul comunismului, fiind urmărită de comuniști pas cu pas? Nu m-am gândit niciodată, efectiv nu m-am gândit niciodată să rămân în străinătate, din foarte multe motive. Cel mai, vă dați seama că am fost mereu întrebată de ce și întotdeauna răspundeam ceea ce era adevărat, pe de o parte că n-aș fi avut puterea să mă rup de mama, de soțul meu, de tot ce era acasă, pe de altă parte n-aș fi fost sigură, mai precis aș fi avut bănuiala că plecând fără să mai am posibilitatea să mă întorc, deci nu e vorba de a putea să pleci, este vorba de a nu putea să te întorci. Nu cred că aș mai fi putut să scriu, iar ăsta era un preț mult prea mare ca să îl plătesc. Dar după 89 am mărturisit și ceva ce exista ca principal motiv încă atunci, dar mi-ar fi fost jenă să-l spun pentru că ar fi sunat prea patetic. Era vorba de faptul că gândul era următorul: dacă eu plec și Ceaușescu rămâne, înseamnă că Ceaușescu rămâne mai aproape de români și de țară decât mine. Iar eu, ceea ce nu puteam să accept, este că românii sunt asemenea lui, nu asemenea mie. Ce le doriți cititorilor din diaspora și ce îndemn aveți pentru ei? Le doresc românilor din diaspora și mă scuz dacă o fac cu o anumită severitate. Le doresc să nu ajungă niciodată în situația în care, poate că mulți din ei sunt deja, de a nu-și învăța copiii limba română, de a-și rupe copiii în felul acesta de țară. Părerea mea e că mai ales acum nu e nicio problemă și n-are aproape nicio importanță în ce țară stai și lucrezi, dar are importanță dacă îți pierzi țara din suflet, dacă îți pierzi țara prin care ești legat de părinți și de străbuni. Faptul că există mulți români cărora li se pare, în orice caz existau până acum câțiva ani,
personal am întâlnit mulți care spuneau, nu, am hotărât să nu ne învățăm copiii românește ca să se integreze mai bine. Pentru Dumnezeu, dar în primul rând, orice limbă pe care o înveți în plus este o limbă care te îmbogățește intelectual. Un copil care de la 5-6 ani vorbește mai multe limbi e un copil mai deștept decât un copil care vorbește o singură limbă. Deci, a își învăța și limba bunicilor este o obligație absolută. Mi-amintesc că am avut această discuție foarte dramatică la o întâlnire de nu știu cât 10 ani de la terminarea facultății. Am făcut facultatea de filologie de litere, deci toți colegii mei erau profesori de română și toți povesteau cât de majoritatea aveau copiii plecați în străinătate și majoritatea povesteau cât de bine s-au aranjat acolo, după care spuneau triști, păcat doar că nu putem vorbi cu nepoții. Și atunci am spus, pentru Dumnezeu, cum e posibil? Ați învățat să fiți profesor de română și n-ați fost în stare să vă învățați proprii copii că trebuie să știe limba română. Mulțumesc!